faza aia. Fără faza aia, da, M-am frecat de televizor, am lins televizorul când au arătat pe Magda Ciumac și tot râdea Magda Ciumac, cum râde ea. Păi stați puțin, da. Dacă, nu știu, dădea vreun cadru cu domnul Diaconescu, ce făceați în momentul ăla? Poate lingeam pe domnul Dan, ce să zic am. Sau dacă mai era vreun alt invitat în platou? Asta se putea întâmpla orice, dar colegii au ținut foarte mult pe Magda Ciumac și atunci normal că o lingeam pe Magda Ciumac. Da, și a fost bine? Da, foarte bine atunci când m-am slobozit pe Magda Ciumac. Nu mai ziceți asta, gata, lăsați așa cum a fost. Nu mai zic și am visat odată și cu domnul Huidu Găinușă, domnul Gabriel Fătu. Ce? Am visat că făceam sex cu domnul Huidu Găinușă de la Scârcotaș aceea. Cum cu domnul Huidu Găinușă? Că n-am auzit asta. Am visat odată că adică cum să vă explic, făceam sex cu Huidu și Huidu zicea, bai ce bine dai domnul Grigore, așa te vreau, tot striga Huidu la mine și eu tot dădeam la Huidu. Domnul Grigore, stați un pic, eu n-am înțeles, noastră n-ați avut nicio femeie până acum, da? Nici o femeie, niciodată. Ați avut bărbați? Doi băieți din Ciceu Giurgești au venit odată să mă violeze. Și au reușit? Păi nu pot să spui. Da sau nu? Hai că asta nu înregistrăm. Stai să oprim caseta. Da, opriți, că apoi vă spun. Hai, am oprit. Acum ziceți. A reușit să mă violeze, dar nu mă îngură. Ce era să fac? Dar cine-s băieți ăștia? Bumbu și Forfec, din Ciceu Giurgești. Ce e Ciceu Giurgești ăsta? O comună din apropierea Dumbrăveniului și se vede de aici de pe cetate, de la Corabia, eu o văd. Și au venit într-o seară aici la discotecă la noi în Dumbrăveni și când s-a închis discoteca a zis Bumbu câtă mine, hai Grigore cu mine până în centrul satului că n-am cu cine vorbi și era și Forfec acolo și când m-au dus în centrul satului a spus câtă mine Grigore mi-o faci? A spus așa mi-o faci? Și eu zic nu, am zis atunci. Și m-a prins Bumbu și Forfec. Dar câți ani au Bumbu și Forfec ăștia? Păi Forfec, să zicem, are în jur de 18 ani și Bumbu 22-23, cam acolo poate. Și atunci... Stați așa să-i notez eu ca să-i dau la poliție dacă v-au violat și v-au... Păi nu m-au violat, nu m-au pus să le suc. Păi și ăsta a fost de plăcere? Adică v-a plăcut? Păi asta că nu m-am lăsat și m-a ținut, Bumbu m-a ținut și m-a izbit jos acolo pe asfaltul ăla, că nu e asfalt, că e drum cu bolovani. Și m-a izbit acolo și Forfec și-o dat jos pantalonii și eu vrut să mi-o bage în gură. Aoleu, nu mai ziceți asta, că nu-i frumos. Păi și ce ați făcut? Nu v-ați la poliție să-i reclamați? Păi tocmai asta că 3 ore, după ce 3 ore m-au chinuit acolo în centru, în Dumbrăveni, în Dâmbuț, cum se zice la noi, în Dâmbuț, da? După aia au zis... Aveți poliție acolo în Dumbrăveni? Stați așa, să intru eu acum pe adresa de... Aveți... Avem în Ciceu Giurgești, dar stai să gat povestea. După aia au zis Bumbu și Forfec, au zis, vai Grigore, ce bine m-am simțit. Și după aia am venit acasă și m-am urcat la noi în podul Grajdului, de acolo domnul Iovara. Da. Și am dormit până la 7. La 7 m-am dus urgent la poliție și am declarat. Dar la poliție n-am declarat că le-am subt-o. Dar ce ați spus? Am zis că nu m-a sudat la mine, că nu puteam să declar așa ceva, că vă dați seama că i-a arestat pe loc. Păi și nu trebuie să-i aresteze? Eu știu ce să fac, domnul Gabriel Fătu, le-a dat o amendă. Stați așa că uitați acum, o să intru eu să iau legătura cu poliția de la Bistrița, să trimitem acolo un echipaj. De la Bistrița. Cum? De la Bistrița, exact, de la Bistrița. E aproape Bistrița de Dumbrăveni? Da, pe Bistrița de Dumbrăveni. La câți kilometri sunt? Pe 60 sunt din Dumbrăveni până în Bistrița. 60?
60 de kilometri. Aha. Uitați, acum trimit un echipaj la Bumbu. Cum îi cheamă pe ăștia pe Bumbu? Bumbu și Forfec. Păi n-au nume? Cum îi cheamă? Păi așa spun ei, eu nu le știu numele adevărat, că nici nu am mai văzut de atunci, că n-au mai venit în Dumbrăven, că dacă vineau normal, că îi băcea băieții de aici. Uitați, acum am trimis un echipaj acolo. Păi și după asta ați început să aveți vise erotice și cu băieți? Am avut o dată vise erotice cu Huidu de la Cronica Cârcotașilor, că făceam ses cu Huidu. Păi și dacă, de exemplu, eu dau materialul ăsta diseară și o să audă domnul Huidu, ce o să creadă? Ce o să creadă? O să fie fericit. O să se bucure, nu? O să se bucure rău. O să se fericit că visez. Da. Și vreau să mai spun că eu fac aici pe cetate și să mă lăsați, domnul Gabriel Fătu, să gați și faza cu Andreea lui Micean. Păi asta mi-a spus-o. Ce înregistrăm din astea toate? Ce putem să difuzăm? Pe care credeți dumneavoastră? Eu, dacă puteți și pe toate le puteți da pe televizor. Sunteți de acord? Da, eu foarte de acord, pentru că acești doi gunoi, că nu-i poți numi pe Bumbu și Forfec, care